În aceste vremuri în schimbare continuă, este mai important ca niciodată să vă asigurați că sunteți prezent în mediul online, cu materiale media de promovare sub diferite forme. Vă oferim lucrări de calitate superioară, conform instrucțiunilor primite, și vom lucra împreună pentru a crea promovarea perfectă menită să crească veniturile și implicarea publicului. Avem o echipă de editori video profesioniști, am acumulat ani de experiență din care a rezultat o serie de clienți mulțumiți și ne asigurăm că oferim cea mai bună calitate. În serviciile oferite de noi sunt cuprinse lucrări de editare video precum tăieri rapide și sărituri, tranziții grafice fără întreruperi, suprapuneri și scurgeri de lumină, grafică în mișcare, bannere și titluri, transcrieri și subtitrări animate, evaluarea culorilor și rampe de viteză, efecte sonore, muzică și multe altele. De asemenea, puteți solicita serviciile noastre pentru editarea filmelor cu domenii diverse: videoclipuri personale cu efecte, muzică și animații, videoclipuri educaționale, cursuri, tutoriale, reclame pe site-urile de socializare, vânzări, promovări de produse sau servicii, videoclipuri scurte la rezoluții adaptabile pentru dispozitive mobile, videoclipuri conținut de marcă, introducere, prezentări și orice altceva aveți nevoie și ține de acest domeniu. Iată și câteva elemente care țin de tehnica utilizată: animație de text și corectarea culorilor, adăugare filigran personalizat, tăieri, decupări scene, mișcare lentă sau rapidă, mărire, micșorare ori combinare cu unul sau mai multe clipuri, adăugare diverse efecte de tranziție între clipuri, adăugare încețoșare, pixelare, reflectoare sau evidențieri, efecte pentru a crește sau pentru a reduce opacitatea ori transparența. Comandați acum și veți obține servicii complete de editare video profesională.